Sergiu și astăzi o să ne jucăm Scăpăm de la școală. Am terminat jocul, dar nu știu ce se întâmplă, că s-a oprit filmarea la 7 secunde de la videoclip. Stați să ne deschidem. Acesta Viva este deschisă. Dar din păcate nu mai este Viva, așa că o să ne jucăm. Nu are nimica. Deci, prieteni, eu m-am jucat acum înainte ca să filmez acest videoclip. Și băi, mi s-a oprit filmarea la 7 secunde de început de videoclip. Acum iară trebuie să-l fac de la început, dar n-am ce să fac, trebuie să muncesc pentru voi. Așa că, cum am scris în linkul din descriere, o să ne jucăm jocuri de acum încolo. Vă urez la mulți ani de 1 iunie, de ziua copilului, la toată lumea. Cine este copil? Chiar și cei mici. Chiar și bebelușii și cei mari. Prematurii. Și dați subscribe dacă este de treabă. Scopul meu este să ajung la 1 milion de abonați. La 1000 de abonați. Da? Nu, n-aș știu de ea. Mă uitam în jos. Dați subscribe dacă sunteți de treabă. Da. By the way, scrieți în comentarii YouTuberul vostru preferat. Puteți să mă băgați și pe mine, pe Silent, pe cine vreți, fraților. Ui, de exemplu, am 2 YouTuberi preferați, eu și Silent. Pentru că și eu sunt YouTuber, man. Eu am visat ca fi. Eu de mic am visat ca fi YouTuber. Eu acum fac acum 11 ani. 10 ani, 11 de fapt. Și am 246 de abonați. Oh, nu. Ajutor, prieteni. Acum trebuie să ne jucăm iarăși. Oh, nu? Holy fucking shit, man. Holy fucking shit, în spate ești, măi, profesore. Ce se întâmplă, doctore? Avem aici, am crezut că este deschisă, dar de fapt este egal. Ia uitați-l pe nemernic. Nemernicul. By the way, mâine o să fim liberi. Eu sunt la școala din Sărmașu, de mai sus de Penny. By the way, mergem ne dăm pe mașinuțe, ne dăm pe lebede, ne dăm pe ce vrem. Acum. Poate chiar o să ne și pictăm pe față. Marți predăm cărțile și este gata până în august. Și după o să mă duc la școală unde m-am născut. Unde am petrecut 10 ani. Unde am petrecut 9 ani și la Moci. Comuna Moci, județul Cluj, Comuna Muciu. Acolo am crescut timp de 9 ani.
Am și o bunică care mereu când mă duc acolo o cheamă Sofia. Și eu îi spun mamica. Că pentru trebuie să fugim! E profesor, ne prinde. Așteptăm puțin o reclamă. Să ne luăm speed. I show meat. I show meat. Și acum avem viteză. Ba nu. Jump avem. Și acum trebuie, hai să nimerim. I show meat. Și by the way. Nu, la limită, my boy. Ce m-a speriat? Nu vrea de ăsta, nu mai suport jump-ul. Help, my boy. Help. Hai mă, nu vrea jump-ul. Se poate. Wow. Păi. De mine, fraților. O hero. Hero. Și am o întrebare, Messi sau Ronaldo? Mie îmi place Ronaldo. Pentru că Ronaldo este natural, nu este. Are tatuaje. În schimb, Ronaldo n-a avut în viața lui un tatuaj. Aproape părinții mei n-au tatuaj, în fine. Ba da, au tatuare cu numele meu, cu Sergiu. Și la mare cu un fluturaj drăguț și micuț. Dacă vreți să știți. Cred că o să fie destul de greu. Mi-am luat și jump-ul. După cât... Wow! Jump-ul mă ajută, fraților. Jump-ul este mai ajutător decât viteza. Uitați. Wow, fraților, cât ajută jump-ul, dar mi-e frică că cad. Fraților,
ce mai tare să nu pic. După iară trebuie să iau de la început și bla bla bla, știți? Am noroc. Mamă. Așa, nu am niciun nimic. Fraților. Fraților, eu nu mai zic nimic, mă duc pe jos. Da, să ajute Dumnezeu, eu mă duc pe jos. Uitați, eu tot pic aici. Tot pic aici, de ce? Fraților! Fraților, nu mai trece! Spuneți-mi în comentarii! Yes, fraților! Yes! Hai! Bravo, mașinuța cu minte și așteaptă! Eu cred că l-au rămas în spate de tot. Hai, broschi, fraților! Bă, fraților, se pare că am putea. Sunt de minut aici. De vreo câteva minute. De vreo câteva minute bune. Fraților, nu mai suport. O să cu el într-o mașină. Fraților, știți ce? O să ne jucăm alt joc. Hai să căutăm un alt joc. Da, hai să căutăm. Bună, cea. Un joc foarte frumosel. Trebuie să căutăm. Da? Hai. Asta cu jump-ul. Poate admin divin. Ba nu, acesta cu Mr. Bean.
o să ne jucăm. Da. And now it's time for the final challenge. Imediat că am luat ceva în mână. Ce? Mi-au luat un corn cu vișine. Cred că da. Croissant cu umplutura de vișine. Acesta este aproape printre preferatele mele jucuri. Da? A pișcat. Ce să gustăm? Mamă, cum arată să știți că este foarte bun. Hai să... Am găsit o strategie, fraților. Uitați, fraților. Build the most deadly obstacle course in the world. Whenever you're ready. Nu! Don't celebrate too early! That was the easiest of the 6 obstacle courses! Welcome to level 2! You did it! Welcome to level 3! This level is going to test your brain. Press and hold this red button. You did it! This, wow, is level 4. Nu! Hai, Mr. Beast, ne dai tu nouă. Nu, fraților. Hai, mă, fraților, și mergea foarte bine. Bă, fraților, așa este mai greu decât unul. Ultimul era la limită, fraților.
fucking shit, fraților. Holy. Ultimul level, foarte easy. You did it! You did. Welcome to level 5. You did it! You did And it. now it's time for the final challenge. Da, fraților, Mr. Beast ne dă da, fraților, Mr. Beast ne dă provocări foarte grele. Nu m-a încurcat omul ăla din față, bro, dacă nu-l treceam. I have built the most deadly obstacle course in the world. Hai să continuăm. Whenever you're ready. Și asta o să fie ultima fază din acest videoclip și Don't celebrate too early. That was the easiest of the vă 6 mulțumesc obstacle pentru courses. acest Welcome to videoclip level 2. și pa, pa, prieteni!